Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. În acest episod filmăm episodul 2 din cu mașini. Mai mult, mi se pare mai bună. Accelerez, frâna de mână, las frâna de mână, opa, și accelerez ea. Accelerez, frâna de mână, și accelerez. Vedem? Mere. Că nu se poate, mă, așa. Cum? Să ne uite mașină, nu mă deprează. Nu mă imite, am zis. Nu mă imite. Cred că sunt eu, pentru mai bine să filmez. Cred că sunt eu Clash Royale și Minecraft. Mai am eu un joc, dar nu prea vreau să filmez jocul ăla. Nu știu, mi se pare un joc care să... Nu la 3 minute. Da, poate am făcut niște gesturi și făceam mult la ea, dar nu știu. Cred că e cea mai bună mașină. Mai am un joc cu bicicletă, e frumos jocul, dar e cam greu. La partea a doua la care știu.
9 de nu fac peste 9. Și le-am început recordul. Bun. 2437 de ok. Fac infarct. Da, mă vedeți în ecran acum. Hai să salut. La ultima dată am văzut asta, o să vă las. O să cadă. A făcut 63 de buni să zic. Ne postim... Da. Le facem galben. Ne punem și cauciucuri. Le facem galben. Da? Când intrăm aici, nu mi-am dat și da.
Da, cam asta a fost video. Ne vedem data viitoare.